Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte să începem, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor următoare, zilei de mâine sau despre energia din momentul în care accesezi această înregistrare. Ia de aici ceea ce rezonează cu tine, ce te interesează sau ce te inspiră. Mulțumesc tuturor pentru că sunteți parte din această comunitate și dacă rezonați cu munca mea și considerați că vă ajută, nu uitați, vă rog foarte mult să vă abonați și să apreciați clipul. Faptul că voi apăsați acolo butonul de apreciere, like, mă ajută pe mine pentru că așa funcționează platforma YouTube. Voiam astăzi să aduc la cunoștința voastră următorul aspect. În ultimele 3 luni nu m-am putut ocupa de filmarea zodiilor pentru că, așa cum bine știți, am fost înconjurată de foarte mult haos și zgomot. Zgomot ce nu-mi permitea să filmez în liniște 12 clipuri pentru 12 zodii. Pe lângă acest aspect, acum este vară și suntem în vacanță. Fetița mea este în vacanță, iar eu sunt în primul rând mamă. Începând cu luna septembrie, voi face tot posibilul să-mi găsesc un culoar de liniște pentru a vă putea oferi un conținut de calitate. Nu vreau să vin alături de voi cu 5, 6, 10 minute înregistrate și să vă ofer informații doar de dragul de a o face, pentru că scopul pentru care fac aceste lucruri este pentru a vă aduce vouă la cunoștință ce se petrece în lume și pentru a ajuta. Dau pentru a primi, nu dau doar pentru a primi, ci așa funcționează lucrurile. Dacă voi nu sunteți bine, nici eu nu sunt bine, sau dacă eu nu sunt bine, nici voi nu sunteți bine. În consecință, nu-mi bat joc de munca mea și dacă nu pot livra ceva cu calitate și dacă nu am timpul necesar, nu postez. Acestea fiind spuse, să vedem despre ce este vorba în perioada următoare. Am menționat deja pentru aceia dintre voi care poate nu mă urmăriți zilnic, această săptămână la nivel energetic este destul de stabilă în contextul în care sunteți diplomați, liniștiți și răbdători. Redefinire la nivel de identitate, îți poți schimba profesia, te poți schimba tu ca om, pe tine, să nu te mai identifici cu ceea ce ești acum, cu cine ești acum sau cu ceea ce faci acum. Eu vorbesc aici despre un potențial, pentru că nu am cum, fizic, cuantic vorbind, să ofer informații pentru fiecare dintre voi dedicat în parte, întrucât fiecare dintre voi dedicat în parte s-a născut cu o configurație astrală unică, pe lângă faptul că avem discernământ și un liber arbitru la îndemână să trăim și să ne manifestăm în societate. Să vedem. Să te bucuri de începuturi și concentrare pe copii. Sau să te concentrezi pe ceva ce vrei să faci, un proiect la care te gândeai, o inițiativă pe care o poți avea acum, poate să se desfășoare frumos, armonios, până la rezultatul dorit. Poate fi vorba despre o sarcină, despre a deveni părinte sau bunic. Poate fi vorba despre o adopție pentru aceia dintre voi care sunteți interesați de acest aspect. Poate fi vorba despre nașterea unei noi vieți, despre schimbarea viitorului, pentru că doar în mâinile voastre stă asta. Cu cât mai mulți oameni vibrează pe o frecvență înaltă, cu atât mai mult putem influența societatea și lumea în care trăim. O celebrare și o schimbare care te poate bucura, precum se bucură copiii atunci când primesc o jucărie frumoasă. Pauză, relaxare și să îți iei un răgaz de analiză. Sau poate unii dintre voi lucrați acum la niște proiecte importante sau la ceva important care vă poate ajuta să deveniți independenți sau vă poate ajuta pentru latura financiară să vă creșteți veniturile. Este nevoie de vindecare aici, poate sunteți obosiți. Văd din această energie că unii dintre voi s-ar putea să aveți provocări cu insomnia, să aveți provocări cu somnul. În acest sens, este important să aveți grijă de glandele suprarenale și de sistemul endocrin, pentru că tot organismul nostru este interconectat. Și onorează zeitățile din jurul tău. Ajutor.
Această carte, prin ilustrația pe care o are, spune următorul lucru. Tratează-i pe toți din jurul tău la fel, nici mai presus, nici mai prejos, pentru că suntem, pe de o parte, toți egali, acei oameni cu suflet despre care v-am vorbit acum ceva timp. Nu te poziționa nici mai presus, nici mai jos. Este necesar în zilele ce urmează să fii foarte realist și foarte analitic, pentru că s-ar putea să întâlnești situații în care să te subestimezi inconștient sau să te supraevaluezi inconștient. Având în vedere că Mercur a ieșit din retrogradare în Leu, există o acțiune mai ales pe zona relațiilor, pe zona financiară, chiar și la nivel culinar, care duce către impuls, către instinct primar, către acțiuni negândite neapărat, către o lipsă de filtrare a informațiilor sau către discuții pe care acum le putem purta și ulterior le putem regreta. Avem 6 de monede și regele de spade, cavalerul de bâte, 5 de spade, eremitul și 4 de monede. Cred că 4 de monede ne-au urmărit toată săptămâna. Este nevoie de curaj. Dacă ai provocări în acest moment, vă pot spune următorul lucru. Este important să încerci. Această săptămână aduce în prim plan diferența dintre alegeri și decizii. Faptul că ai în permanență, indiferent de cât de complicată este situația ta, o alegere la îndemână, după care poți decide dacă alegerea respectivă îți este potrivită sau nu. În zona relațiilor este o săptămână în care se poate face dreptate sau apel la o discuție normală, la o discuție de negociere între tine și partenerul tău de viață, între tine și ai tăi copii, astfel încât să nu mai fie nevoie să compromiteți ceva. Preponderent aici este vorba despre o lipsă de timp a cuiva. Sunt niște reproșuri, sunt niște discuții care au la bază timpul. Timpul petrecut în familie, timpul petrecut cu mine sau tăcerea, izolarea, lipsa de atenție atunci când ne reunim toți în casă sub același acoperiș, tocmai pentru că unul dintre parteneri sau poate amândoi sunteți foarte ocupați. Mai este vorba și despre faptul că sub o formă foarte puternică, tehnologia din jurul nostru ne-a acaparat viața. Oamenii au ajuns să se relaxeze stând pe telefon în loc să citească o carte sau să poarte o discuție armonioasă. Iar în acest moment, mâine, poimâine, în această săptămână, când accesați voi emisiunea, aveți o ocazie să reglați niște lucruri și să dați un exemplu, să vă folosiți de puterea exemplului prin a spune hai să facem sau fac eu de această dată, însă data viitoare vei face tu, să stabiliți un program sau un regulament de funcționare, o ordine interioară în casa voastră pentru a nu mai fi necesar să compromiteți ceva, pentru că cineva aici compromite în permanență timpul și lasă de la sine și se creează un dezechilibru care poate persista mult timp, însă în acest moment puteți discuta pentru a schimba acea situație. Altminteri, uite, veți avea parte de frustrări și frustrările acelea se acumulează în stomac. Știți vorba, mens sana in corpore sano, minte sănătoasă în corp sănătos. Dacă tu nu ești bine, sufletul tău nu e bine, gândurile tale sunt confuze, atunci vei căpăta frustrări care te pot îmbolnăvi. Pe de altă parte, este vorba despre un potențial de a întâlni pe cineva printr-o activitate care are legătură cu rutina voastră sau la locul de muncă. Poate fi aici ceva legat de animale de companie, de zona de sănătate, de mers la un medic, unde să întâlniți pe cineva. Poate fi vorba despre a cunoaște pe cineva cu care gândiți la fel, să vă întâlniți printr-o conjunctură, dar care are legătură cu intelectul, cu interesul vostru asupra unor lucruri la nivel intelectual, să schimbați niște păreri sau să discutați pur și simplu întâmplător într-un loc în care ați avut treabă. De acolo se poate naște ceva frumos. De asemenea, este vorba despre
o perioadă în care să aveți grijă la limba ascuțită. Dacă aveți în jurul vostru oamenii, puteți dezarma, pentru că oamenii respectivi se vor retrage singuri, prin energia voastră, prin ceea ce emiteți, prin puterea exemplului. Sau puteți vorbi, puteți spune, mă simt, și să enumerați stările emoționale pe care le aveți în urma acelei interacțiuni, pentru că se poate remedia, se poate corecta atitudinea arogantă a cuiva anume. În zona planului material s-ar putea să fie vorba despre ordine, despre oameni impunători care vă trasează direcții fără să discute cu voi, vă alocă sarcini și responsabilități fără să discute cu voi, care sunt peste, să spunem așa, rolul vostru, peste ceea ce ați semnat voi în contractul de muncă, peste responsabilitățile agreate de voi pentru care sunteți și remunerați. În consecință, cineva s-ar putea să nu vadă că vă cere mai mult și că acest aspect s-ar putea să fie chiar un fel de abuz, tocmai te am pe tine aici, fă-le tu pe toate. Puteți vorbi despre aceste lucruri pentru că situația trebuie să fie dai și primești. Fac aceste lucruri, dar ca și excepție, nu ca și activitate recurentă. La nivel de sănătate, în zilele ce urmează să aveți grijă la stomac și la gânduri, la sistemul nervos, pentru că s-ar putea pe zona nervului vag, care este ca o autostradă între stomac și creier, să aveți ceva provocări. Puteți căuta, puteți citi despre cum se relaxează nervul vag, ce puteți face pentru a vă ajuta corpul să se relaxeze puțin, pentru că din cauza stresului, din cauza grijilor și a gândurilor s-ar putea să aveți niște apăsări, să nu fiți chiar în elementul vostru. De asemenea, mai pot apărea ceva discuții cu niște persoane care nu vor să-și schimbe mentalitatea și au o gândire fixă. Sunt fixați pe un anume fel de a face lucrurile sau au o idee proprie pentru care merg până în pânzele albe. Acum, pentru că Marte este în balanță, ori vă retrageți din acele discuții și lăsați persoanele respective în pace, pentru că nu pot înțelege, atât îi duce pe ei în acest moment energia și gândirea, mentalitatea să facă. Deveniți empatici, înțelegeți persoanele respective că atât pot face și accesați voi înțelepciunea din voi prin conjuncția dintre Venus și Jupiter, și oferiți prin puterea exemplului o alternativă foarte diplomat să rezolvați acel conflict sau să faceți niște lucruri pe care trebuie să le faceți împreună, ori pur și simplu vă retrageți și nu permiteți nicio formă de abuz sau nu participați la nicio activitate care implică un compromis din partea voastră. Eu vă transmit ce văd la nivel de potențial, iar voi luați de aici ceea ce se aplică pe situațiile voastre de viață. 9 de monede, înalta preoteasă, par să fie pentru marea majoritate niște provocări care au legătură cu zona financiară, dar energia vă transmite faptul că deși nu știți că veți rezolva. Încasați și salariul sau aveți un pic de răbdare pentru că veți face tot ce v-ați propus, veți plăti tot ceea ce aveți pe listă. Steaua, 5 de spade din nou, 4 de spade, relaxarea, foarte interesantă energia, și 3 de cupe. Aveți prilejul în zilele ce urmează, în ziua ce urmează, când accesați înregistrarea, să vă bucurați pentru că încet, încet vă apropiați de o perioadă de liniște. Fie vă apropiați de câteva zile libere, de weekend sau de o vacanță, fie vă apropiați de acel moment în care persoana care poate va crea vouă disconfort în acest moment se va da bătută. Nu va mai rezista în ideea fixă sau în comportamentul pe care îl are în situația în care se află, tocmai pentru că voi aveți un al 6-lea simț aici, pe care dacă îl utilizați înțelept, energia voastră se propagă și persoana respectivă nu va avea de ales decât să se liniștească. S-ar putea să fie o perioadă în care să fie nevoie să economisiți niște bani sau să vă abțineți din a face anumite cumpărături,
tocmai pentru că urmează o perioadă mai bună, poate într-o săptămână de acum încolo, poate într-o lună jumate de acum încolo, timp în care puteți să vă liniștiți, să vă trăiți viața în armonie, pentru că veți reuși să faceți ceea ce v-ați propus. Pentru unii dintre voi este o perioadă foarte, foarte propice pentru analiză în contextul în care vreți să faceți niște investiții. Nu compromiteți, nu vă luați după alții, nu faceți ce vi se recomandă din piață. Internetul este plin de specialiști, este plin de oameni care transmit informații, doar câțiva sunt foarte bine pregătiți și recomandați pentru ceea ce spun acolo și cercetează, studiază în profunzime cu simț de răspundere, în timp ce marea majoritate sunt impostori, urmează trenduri, citesc 2-3 informații și dintr-o dată devin specialiști în ceea ce spun. Vă spun chestiile astea pentru că aici văd o nevoie de a investi, o confuzie în acest sens și o senzație care vă poate cuprinde de încântare, dar care implică un compromis în ceea ce privește investiția respectivă. Pe de altă parte, pe zona relațiilor, poate fi o perioadă în care partenerii voștri de viață au niște provocări la locul de muncă, câștigă mai mulți bani, dar petrec mai puțin timp cu voi. Este o perioadă pe care o puteți fructifica, puteți face ceva util și voi în acest timp. Este ca și când odată face unul dintre voi, acum a venit momentul celuilalt. Este un echilibru, nu vă panicați, nu vă stresați, pentru că această perioadă mai exact spus, are sensul ei și pe termen lung vă veți bucura. Veți reuși să faceți niște lucruri împreună formidabile. Unii dintre voi veți vedea schimbări în viața voastră care vă vor face să vă simțiți în sfârșit împliniți. Veți vedea după o viață lungă, după îndelungi încercări, după un efort suprem depus, ceva concret, un succes, o situație care se încheie, ceva vă iese, vă reușește, dar nu vă reușește ca și când ați avut noroc, ci este rodul muncii voastre. Vreau să văd ce este în alta preoteasă aici. Calea ferată și numărul 3, împărăteasa, nașterea, mișcare, lucruri care merg înainte, merg în direcția potrivită, chiar dacă voi nu vă dați seama. Tot ceea ce experimentăm în această perioadă, marea noastră majoritate, are acest scop de a ne duce către următoarea etapă, oricât de greu ne-ar fi de crezut. Pilot automat, să ai încredere în ceea ce faci tu în acest moment și să fii foarte, foarte concentrat, să nu te abați de la drumul tău, de la ceea ce știi tu cel mai bine să faci, ba chiar mai mult decât atât, să încerci să-ți îmbunătățești aptitudinile pentru că va fi nevoie în viitor. Te apropii. Chiar dacă nu știi când, îți pare foarte îndepărtat viitorul sau momentul în care tu să spui Evrica, am reușit, te apropii de o sărbătoare, de acel moment în care vei spune am reușit. Uite ce am reușit. Și săgetătorul, Jupiter. Jupiter este în rac, poate fi o construcție de casă, poate fi ceva ce are legătură cu familia, poate fi nașterea unui nepot, nașterea unui copil, o relocare, împreună cu familia, o schimbare de domiciliu, o schimbare de țară. Sau poate fi vorba despre a atinge o minte înaltă, despre a-ți eleva gândirea, despre a face cursuri noi, despre a progresa, despre a urca ierarhic în carieră, sau mai poate fi vorba pentru unii dintre voi despre pensionare și despre garanția că nu se pierde totul. Acum veți avea timp pentru voi înșivă să vă ocupați de viața voastră și să vă bucurați de ea, pentru că până acum ați fost ocupați. Arcana Temperanța ne spune să avem răbdare până prin preajma sărbătorilor de iarnă, deși această toamnă, așa cum am menționat acum o săptămână, cred, am așa o senzație tare ciudată, pur și simplu o simt, va fi interesantă pentru toată lumea. Vă apropiați de o perioadă cu entuziasm. Nu vă neliniștiți, nu vă necăjiți, nu vă supărați, pentru că
De multe ori se întâmplă lucrurile în viața noastră și noi ne enervăm, rămânem într-o stare de tensiune pentru că ne dorim ceva anume, însă respectivul obiect sau respectiva situație, dacă s-ar întâmpla, ne-ar face rău. Sau dacă s-ar întâmpla acum. Un stâlp. Așa cum am intuit pe zona de relații, poate fi vorba despre faptul că în această perioadă s-ar putea să fie exact precum urmează. Sunteți foarte ocupați, ori vă bazați reciproc unul pe celălalt, ori în acest moment nu ar trebui să vă bazați pe partenerul vostru de viață, ci să vă luați în calcul pe voi înșivă, să faceți cum vă spune vouă intuiția, tocmai pentru că așa trebuie să fie. Tocmai pentru că așa trebuie să fie, este exact așa cum trebuie să fie, altfel ați fi influențați și nu ați fi influențați în direcția optimă pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele, pentru că s-au trezit fetele. O am și pe nepoțica mea în vizită. Și din nou mai spun legat de timp, eu pot filma atunci când doarme fetița mea sau când se întâmplă să fie soțul meu disponibil pe la ora aceasta acasă, pentru că sunt în primul rând mamă. Prin accesul la informații, obțineți niște informații sau reușiți să pregătiți niște documente, se aliniază cumva totul astfel încât voi să urcați ierarhic sau să urcați spiritual. Prin vorbă bună dezarmați un conflict sau dacă aveți nevoie de ceva, aveți răbdare. Nu vă enervați dacă oamenii din jurul vostru vă tratează necorespunzător, fie îi blocați, fie vă retrageți de acolo, fie pur și simplu nu le răspundeți cu aceeași monedă pentru că vă va fi mult mai bine așa. O oboseală cronică, uite și curentul electric. Este real și fie țineți cont de această informație, fie nu. Mie mi-este tot una, eu vă spun ceea ce știu. Din cauza tehnologiei suntem atât de răpuși și chiar zilele trecute mă gândeam că eu am avut primul smartphone în anul 2007 spre 2008 așa și înainte de acea perioadă în care să apară marile corporații cu ecrane tactile și așa mai departe, nu auzeam despre oameni bolnavi de cancer sau despre copii cu autism, ci pe măsură ce tehnologia a evoluat, cazurile pe care le-am menționat s-au multiplicat. Asta, lângă faptul că, începând cu acea perioadă, practic, cu puțin înainte să intre Pluton în Capricorn, care a însemnat această amploare a capitalismului, criptomonedele și așa mai departe, nu exista atâta tehnologie, calculatoarele, computerele, laptopurile nu erau atât de performante, atât de puternice și nu exista infrastructură la nivelul acesta a curentului electric în așa hal cum avem astăzi. Dacă existau centre de date, data center-uri, nu erau atât de multe pentru că tehnologia nu avansase atât de mult. În consecință, fericiți de voi aceia care stați la munte, la mare sau undeva la țară, în zone rurale, unde nu aveți parte de atâta electricitate în jurul vostru. Vreți să vă simțiți mai bine? Ieșiți în parcuri, scoateți din priză ce puteți, ce se poate noaptea, inclusiv routerul wireless, sigur că bate de la vecini, dar în perioada despre care vă vorbesc, internetul era pe cablu, foarte puține rutere existau cum aveți toți acum în case. Soarele, o invitație bună, un botez, ceva legat de copii, de petreceri de copii, de zile de naștere, de sărbători, poate fi bun pentru voi în perioada ce urmează. Mergeți, sunteți invitați, vă bucurați, se naște în familia voastră un copil, se mărește familia sau puteți adopta așa cum am menționat. Pentru alții dintre voi, credința voastră, nu vă dați bătuți, credeți în continuare și veți reuși. Big Ben-ul, o scamatorie a timpului. Aveți grijă la cumpărături și la alimente care pot fi expirate. Aveți grijă la ce cumpărați. De asemenea, dacă sunteți în excursii, în concedii, atenție unde mergeți, la restaurant unde mâncați, ce street food, da, mâncare din aceea de la
buticul de pe stradă, de la toneta de pe stradă consumați, pentru că s-ar putea să vă bucurați că nu costă mult, dar să fie alterată mâncarea expirată. O bucurie. Gândește-te la destinație, dar bucură-te de experiența, de drumul până acolo, ca să nu-ți pierzi entuziasmul. Pentru alții dintre voi, cineva de la locul de muncă vă urmărește îndeaproape, fie din perspectiva amoroasă, fie vreun coleg care n-are loc de voi, fie cineva care poate este invidios că voi câștigați mai mulți bani ca el sau ca ea. Taurul, resurse primare și Venus, ceva legat de bani, poate fi o creștere financiară, poate fi o achitare a unui credit ipotecar sau un plan foarte bun pentru a face acest lucru. Dacă doriți să faceți credite, atenție la niște lucruri, atenție la sume, atenție pentru că s-ar putea să avem parte de surprize în viitor. Vom avea și digitalizare și tokenizare. Tokenizarea este whitelisting-ul, adică devenirea legală a criptomonedelor emise de firme private, iar digitalizarea va avea legătură cu monedele locale ale tuturor țărilor din această lume. Pentru că totul se va duce pe online și sigur că presupune și un control total și acel sistem de creditare socială, exact ce ați văzut voi prin informații. Nu știu exact să vă spun cum va fi, poate fi, uite, KO, adică ceva fatal pentru noi, sau poate fi ok. Asta vom decide noi ca și mental colectiv, dacă oamenii se deșteaptă și dacă oamenii înțeleg și devin serioși și înțelepți și își asumă responsabilitatea vieții de om mare. Un abonament. Fiți atenți la rate, la ce semnați, la ce credite faceți, pentru că, așa cum v-am spus, sistemul financiar se va schimba. Un șarpe boa. Atenție că s-ar putea să aveți în jurul vostru pe cineva care profită de bunătatea voastră sau pe cineva care în permanență cere de la voi, doar cere și nu dă la schimb. Uite, cere și nu dă la schimb în permanență, ori voi ar trebui să tăiați acel circuit, sursa de venit, sau să fiți mai rezonabili, mai realiști puțin, mai cumpătați. Alfa și beta. Ceea ce ești programat să faci, faci. Atunci când ești în starea alfa, și am spus și ieri, ca să vă explic puțin, atunci când mergeți la culcare, dacă aveți televizor și intră reclamele, ascultați o reclamă la medicamente sau la o anume farmacie. Aceea este programare subliminală. De asemenea, o albină, atenție la înțepături de albine sau la alergii, la alergeni, și o discuție, o negociere cu un șef care sau prin care obțineți ceea ce vă doriți. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!